Am o curiozitate. Cu băncile n-ați vorbit? Aveți bancă mare acolo în Cluj? Colaborăm foarte bine și cu băncile. La ce dobândă v-ar împrumuta o bancă dacă voi dați 10%? Cu siguranță mai avantajoasă decât... Pentru prima dată în România, un festival îți cere bani, dar nu pe bilete, nu pe brățări VIP, îți cere un împrumut cu dobândă și îți dă 10% pe an. Și dacă 10% vi se pare un randament bun, ați auzit bine, dar nici lor nu li se pare puțin. Așadar, mi se pare o poveste bună de scos pe interval la evaluare. De aceea, azi facem Follow the Money pe Untold. Și poate pentru că mulți dintre voi ar fi la una dintre primele astfel de investiții, și eu sunt în situația asta, o să luăm totul de la zero, jurnalistic. Hai să vedem așadar cine finanțează un viitor unicorn, cum se finanțează un startup și, apropo, cum se finanțează chiar și o covrigărie, că au legătură între ele. Hai să vorbim despre bani. Și începem cu singura diferență care, cred eu, contează aici. Acțiuni versus împrumut. O acțiune ce e? E o bucată din firmă. Dacă firma ajunge să valoreze de 10 ori mai mult, bucata ta valorează de 10 ori mai mult. Dar dacă firma moare, bucata ta valorează nimic, zero. Ești proprietar cu tot ce vine la pachet, coproprietar. Avantaje și dezavantaje, dar și zero stabilitate. Un împrumut însă e altceva. Tu devii creditor. Firma aia îți datorează banii înapoi plus o dobândă. Nu deții nimic din firmă. Câștigul tău e plafonat la valoarea dobânzii. Dar teoretic e mai sigur. Teoretic, rețineți cuvântul. Acum, hai să vorbim un pic despre scara finanțării. Când deschizi o covrigărie, să zicem, iei credit de la bancă. Ok, banca știe cât costă făina, știe cam cât vinde un colț de stradă, are niște garanții pe cuptor și pe poate spațiul ăla. Risc mic, dobândă mică. Acum ne mutăm într-un incubator unde un startup de IT nu are ce pune pe masă, nu are un cuptor, nu are istoric, nu are garanții, de multe ori nu are nici măcar profit. Dar are o poveste și niște fondatori talentați sau curajoși sau amândouă. Poveștile lor nu se finanțează la un ghișeu de bancă, alea se finanțează cu equity. Pe românește, o să dai bucăți din firmă în schimbul banilor. Investitorul își asumă că poate pierde totul cu tine în schimbul șansei de a câștiga de 100 de ori. Așa s-a născut Silicon Valley. 2% dau lovitura acolo. Între variantele mele însă de mai sus, trăiește un animal hibrid. O struțocămilă, să zicem, care dă și lapte și ouă. Îi spune împrumutul convertibil, Convertible Loan, CLA. Țineți minte termenul, că pe el stă acest episod. Pentru că pe 8 iulie Untold, cel mai mare festival din România, a deschis o rundă de finanțare pe platforma Seedblink. Ce înseamnă asta? Orice om cu 2500 de euro poate să intre. Așa că am stat de vorbă cu Bogdan Buta, fondatorul, și am pus întrebările pe care le-ar pune orice investitor. Nu neapărat un fan. Dar înainte să intrăm în interviu, episodul ăsta în niciun caz nu este un sfat de investiții și nimic din ce auziți azi nu e recomandare. Încă o dată, e jurnalism de bază. Punem întrebări, așa că follow the money. Prima întrebare, cea mai importantă, ce primești de fapt pentru 2500 de euro? Pe site-ul lor scrie frumos, investește în Untold. Realitatea, evident, este un pic mai tehnică. L-am rugat pe Bogdan să traducem împreună. Aș vrea să înțeleg ce cumpără de fapt investitorul. Unul ca mine, care a fost pe la festival, care îi place brandul, vrea să investească și intră pe site și zice ok, am 2500 de euro, aș vrea un tichet. Dar în realitate el nu primește acțiunea Untold, nu? Primește un împrumut cu dobândă de 10% de an, care se poate transforma în acțiuni după 36 de luni, dacă am înțeles bine. Fie la momentul unei noi investiții, ni s-a părut tocmai că mergând către un public mai larg, între care, da, pot să fie oameni care au mai făcut investiții, sunt angel investors sau au oarecare experiență, dar tocmai că mergem și către un public care poate va fi la prima investiție. Okay. Și atunci, am încercat să
ne consultăm cu cei de la Seedblink și să vedem care ar fi cea mai simplă metodă. Și atunci, prin aceste Convertible Loans Agreement, ei se ocupă și coagulează, fac toate documentele necesare, inclusiv în ce înseamnă o discuție de valuation și alte elemente, se clarifică în momentul în care un investitor de top, care își va face toate procesele de due diligence, va valida valuation-ul. Iar până atunci, ei oricum acumulează această dobândă, oricum au și avantajele legate de discount, de un anumit cap pe investment. Deci, din punctul nostru de vedere, cred că le-am creat un context simplu de înțeles, safe legat de ce înseamnă partea asta de conversie și de investment. Bun, acum hai să traducem bucată cu bucată. 1. Nu cumperi acțiuni, dai companiei un împrumut. 2. Împrumutul face dobândă de 10% pe an. Dobândă simplă, adică se calculează mereu la suma inițială. 250 de euro pe an la un tichet așadar de 2500 de euro. Nu dobândă la dobândă, din păcate. În 3 ani adun 750 de euro și cam atât. 3. Cuvântul valuation, adică evaluarea. Adică ce? Prețul întregii companii. La firmele de pe bursă îl vezi în fiecare secundă. Se calculează pe baza acțiunilor care se tranzacționează. La firmele private îl stabilește cineva care vine cu banii mulți și își face temele înainte. Fix asta urmează în discuția noastră. Cine decide și când știm această valoare din viitor? Cine decide când se întâmplă conversia? Se întâmplă fie la un investment peste un anumit prag, Care 3,5 milioane, fie la maturitate, adică după 36 de luni, în condiții descrise, cum am spus, pe site, și anume au un anumit cap sau floor. Deci sunt setați acești parametri în care ei să aibă un anumit return asigurat, fie la nivel de dobândă, fie la nivel de ce va însemna conversie în acțiuni concrete la momentul respectiv. Dar ei oricum vor avea administrat portofoliul lor de platforma Seedblink. Acum nu știu, o să aibă și compound sau nu. După 3 ani ați am undeva la 750 de euro dobândă acumulată, cel puțin, pentru un tichet de 2500 de euro. Am înțeles corect? Da. Și atunci, după 36 de luni, asta se poate converti cu dobândă în acțiuni în companie, la o valoare a companiei limitată la 50 de milioane de euro? Ăsta este cap-ul, da. Deci dacă compania va valora 100 de milioane, ei atunci vor avea un deal foarte bun pentru că Ca și cum ar fi luat la discount la jumătate. Cap. Exact. Foarte tare. Dacă pe de altă parte va fi la 40, vor lua varianta cea mai avantajoasă. Adică vor avea atunci un discount suplimentar de 10% față de conversia celuilalt investitor, să zicem un investitor strategic sau un investitor instituțional, reputabil, care va face toți pașii de valuation aferenți. Deci, practic, dacă în 3 ani nu vinde această rundă calificată, oamenii își pot retrage banii complet cu dobândă. Sau convertesc în condițiile date. În condițiile alea cu bonus, să zicem. Da. Ok. Din nou, hai să recapitulăm pe românește, că aici e toată mecanica. Ce înseamnă rundă calificată? Un investitor mare care bagă în coată minimum 3,5 milioane de euro. Și odată cu banii stabilește oficial cât valorează compania. Da, ăsta este testul real de piață. Ca la piață, orice bun sau afacere de pe planeta asta are prețul pe care cineva îl plătește, nu cel pe care îl visează poate fondatorul. Când se întâmplă asta, împrumutul tău de mai devreme se poate transforma în acțiuni. Acum să lămurim plafonul, cap-ul de 50 de milioane. Gândiți-vă la un preț blocat ca la precomandă. Oricât o să crească prețul până la livrare, tu plătești maximul cât ți s-a promis. Dacă să zicem însă că firma va valora 100 de milioane, tu convertești ca și cum ar valora 50. Practic primești dublu față de cineva care intră la prețul de nou. Discount de 10% e plasa pentru scenariul invers. Dacă evaluarea iese mai mică de 50 de milioane, să zicem, firma nu a crescut destul, tu tot primești acțiuni, dar cu 20% mai ieftin decât cel care vine în momentul respectiv. Și scadența. Dacă în 3 ani nu vine nimeni să pună banii mulți aia pe Untold pe care îi visează și ei, tu îți iei banii împrumutați înapoi cu tot cu dobândă.
Așa a confirmat Bogdan Buta aici pe cameră. Numai că aici trebuie spuse 3 lucruri pe care niciun comunicat nu le pune în titlu. 1. Chestia asta nu e un depozit bancar. Nu există un fond de garantare. Dacă firma nu poate plăti la scadență prin absurd, poți pierde. 2. Banii ăștia sunt blocați. Tu nu poți să-i vinzi cu un click ca pe bursă. Ai nevoie de banii ăia, nu poți să-i scoți înainte. Acum, comunicatul de presă. Peste 9 milioane de euro, spune, sunt deja angajați. Sună bani noi care curg spre Cluj la Antold. Hai să vedem. Uite, voi ați anunțat deja 9 milioane de euro deja angajați. Deci e clar că nu vă bazați doar pe banii de la oameni, da? Exact. De ce e importantă partea asta de, aș putea să-i spun crowdfunding, nu? Că de fapt asta este. Exact. Deci ai deja 9 milioane angajați, dacă poți să-mi spui de la cine și de ce simți că este necesară partea de comunitate în toată ecuația asta? Deci este Mosaic Investments, care au fost deja alături de noi și care își fac conversia în acest moment. Mai este un investitor privat care face aceeași conversie în acest moment. Nu. N-ai intrat încă? El este unul dintre, probabil, LPs în fondul Mosaic Investment. Iar acum, cu această ocazie, o abordăm dintr-o perspectivă de ambasadoriat tot acest proiect, să vedem în ce măsură există o astfel de deschidere, inițiativă. Investitorii de care spui, da, au semnat deja contractele pentru asta 9 milioane sau vor să vadă reacția pe crowdfunding? Ei sunt comiși în ceea ce înseamnă conversie și tocmai diferența este că ei fac conversia pe când ceilalți vor intra pe aceste CLAs. Încă o dată, traducem pentru ăștia ca mine. Cele 9 milioane nu sunt bani strânși din campania de acum, de pe Seedblink. Ăia sunt investitori existenți, în frunte, spre exemplu, cu fondul Mosaic Investment, care își convertesc pozițiile mai vechi, banii pe care i-au băgat înainte. Bani vechi, haine noi. Iar numele Sasha Dragici, omul din spatele Superbet, ați văzut reacția, nu e un investitor direct, ca o zică circulă informația asta. Buta zice că e probabil unul dintre investitori în fond, un LP. LP înseamnă Limited Partner, un om care pune bani într-un fond de investiții, iar fondul decide unde îi plasează. Asta mi se pare o nuanță importantă. Dar acum vine întrebarea de 1 miliard, nu că noi vrem unicorn. Unde se duc banii tăi dacă tu împrumuți acum Antold? M-am uitat un pic la ce spuneți voi în legătură cu banii care vin de la fanii din runda asta pe care o ridicați. Și jumătate ar trebui să fie capital de lucru pentru Antold, pentru Cluj, și jumătate pentru capital București. Deci, practic, luați banii de la fani pentru a introduce în capitalul de lucru pentru festivaluri de aici din România. Expansiunea globală ar să vină împreună cu restul de finanțatori. Nu ne așteptăm să fie neapărat diferențiatorul care face diferența. Noi oricum o să avem parteneri instituționali cu care mergem înainte și atunci aceste resurse vor merge spre creșterea profitabilității conceptelor existente. Următorul pas este de licențiere, ceea ce pentru noi nu presupune costuri sau investiții. Iar în pașii următori, noi oricum o să mergem către o abordare cu riscuri minimizate pentru noi, cum am spus, fie prin joint venture sau aceste licențieri. Capital de lucru înseamnă banii de zi cu zi ai firmei. Înseamnă avansuri la artiști, cum ai auzit, plăți la furnizori, cash flow între 2 ediții, care se întâmplă de obicei vara. De jumătate din bani țin motorul pornit la Cluj, jumătate o să pregătească acest capital, festivalul din București. Expansiunea globală, cele 20 de festivaluri, Columbia, toate astea se pot finanța, dar din altă parte. Buta o spune singur, banii fanilor nu sunt tocmai combustibil de rachetă. Eu zic însă că e normal, pentru că sumele de care au ei nevoie pentru această expansiune sunt oricum mult mai mari, iar banii pe care o să ia de la oamenii ca noi sunt mici. Iar genul acesta de afaceri, încă o dată, se fac cu nume grele în spate. Deci tu o să împrumuți compania la 10% ca să contracteze artiști în avans, ceea ce ridică întrebarea evidentă. Am o curiozitate. Cu băncile n-ați vorbit? Aveți bancă mare acolo în Cluj? Colaborăm foarte bine și cu băncile. La ce dobândă v-ar împrumuta o bancă dacă voi dați 10%? Cu siguranță mai avantajoasă decât care este importantă până la urmă și este recomandată de toți specialiștii. Dar doar diversificare sau și validare? Adică ceilalți investitori probabil se uită la cum o să meargă runda asta și o să zică
Câtă tracțiune are în continuare? Ei sunt comiși pentru că au fost alături de noi și înțeleg business-ul, au fost prin cele mai dificile perioade ale noastre. Și atunci, da, acest element este atât un element de validare, cât și de a ne lua insights pe moduri diversificate de a ne finanța și de a crește. Cu siguranță mai avantajoasă, adică banca i-ar fi împrumutat sub 10% dobândă. Și atunci, de ce iau bani mai scumpi de la fani? Două motive posibile, dincolo de răspunsurile lui, și le-ați auzit pe amândouă printre rânduri. Unu, da, e marketing. O rundă de crowdfunding, ca asta este, înseamnă sute de oameni care dintr-o dată au skin in the game, sunt cu tine în chestia asta. Nu mai sunt doar niște clienți, îți devin ambasadori, o să le zică tuturor de tine. 2. Validare. Investitorii mari se uită la atracțiunea acestei runde și decid dacă își sporesc investiția. Așadar, riscul se plătește întotdeauna. Când cineva îți oferă 10% pe an, nu primești un cadou. Tu primești o etichetă de preț. Pe ea scrie cât de greu ar fi luat ei banii ăia din altă parte, dincolo de generozitatea pentru fani. Bun, să lămurim treaba cu unicornul. Unicorn înseamnă o companie privată evaluată la peste $1 miliard. Runda asta pune Untold la plafonul de 50 de milioane de euro. Deci, visul lor de unicorn e de 20 de ori mai mare decât prezentul din 2026. Cum ajungi de la 2 festivaluri și jumătate la 20 în 5-7 ani? Păi planul lor are 4 rute. Avem 4 rute prin care putem să ajungem la cifrele acestea. Una, cea prin care dezvoltăm direct noi, cum am făcut în Dubai. A doua, prin joint ventures. Ce înseamnă asta? Ne găsim parteneri locali care au atât resurse financiare cât și know-how local, know-how care poate să fie la nivel instituțional, guvernamental, fie prin ceea ce au organizat sau ce business-uri locale au. A treia cale este prin licențiere. Și aici secretul, nu? Mai degrabă la licențiere sau? Licențierea va fi cea mai simplă, să zic așa, pentru noi și ăsta va fi primul model în care acționăm în pasul următor cu Columbia, de exemplu. Iar a patra cale, dar pentru asta vom avea nevoie să ajungem la un anumit nivel și să avem resurse mai multe, va putea fi prin achiziții, în sensul în care cumpărăm un promoter mai mic, să zicem, face evenimente de 10-15.000 de participanți pe zi, punem motorul Untold peste, cu tot ce înseamnă brand, sponsorship, comunicare, marketing, know-how în producție, îl ducem la 80-100 de mii de participanți pe zi, ceea ce poate asigura un return de 7x, să zicem, în 2 ani. Așadar, cele 4 rute pe scurt. O să facă exact ca în Dubai. Mai întâi lucrează cu parteneri locali la comun, închiriază brandul, adică licențiere, un fel de franciză, alții plătesc ca să organizeze sub numele Untold. Iar pentru companie, asta înseamnă venituri fără prea multe investiții, destul de smart. Dar pot să cumpere și promoteri mici și pot să-i crească în țări în care festivalurile abia acum se dezvoltă. Și ați auzit cifra, 7x în 2 ani. Rețineți-o că la verdict ne mai întâlnim cu ea. Deja am la al treilea continent, cu America de Sud. Exact, deci strict pe America Latină avem discuții avansate, adică cu Columbia este un agreed deal, mai avem discuții avansate cu Brazilia, discuții avansate pe tot ce înseamnă Japonia, Coreea de Sud, India, Hong Kong, China, Egiptul iar este destul de avansat. Deci avem câteva teritorii cu care nu doar că sunt la nivel de wishful thinking, ci discuțiile sunt avansate în ideea în care avem parteneri solizi cu care discutăm. Ca exemplu, în Brazilia discutăm chiar cu cei care organizează Rock in Rio, ca exemplu. Okay. Sau în Egipt discutăm cu un jucător important, recunoscut de statul respectiv și având business-uri importante în regiune. La fel, în Asia discutăm inclusiv cu unii care au deja licențe de la un concept asemănător și ei văd valoare în a face tranziția sau a începe colaborarea cu noi. Discuții cu oamenii care fac Rock in Rio nu sună rău deloc. Asta, apropo, încă nu a apărut în niciun comunicat. Acum să vedem totuși ce e posibil și mă voi uita la
un reper din industrie, pentru că avem așa ceva. Există însă un singur precedent relevant și l-a adus chiar Bogdan în discuție. Poate știi de cazul Superstruct, dar ei au avut o abordare, din punctul meu de vedere, strict financiară, adică cineva cu mulți bani a început să achiziționeze și să consolideze. Okay. Și atunci se întâmplă astfel de operațiuni de consolidare la nivel global. Și atunci un următor jucător care ar vrea să facă chestia asta are nevoie de o ancoră. Și nu prea sunt la nivel global, pentru că în liga asta unde am intrat noi de Champions League, pentru că oricine face topurile, suntem în top 5, top 10, top 3, deci acolo în Champions League nu prea sunt evenimente ori de vânzare, ori în care să poți investi. Și atunci noi suntem destul de unic poziționați ca în jurul nostru să se creeze următorul jucător global. Superstruct, peste 80 de festivaluri și concepte, s-a vândut așadar către fondul KKR cu 1,3 miliarde de euro în 2024. Ăsta este singurul unicorn dovedit al industriei. Untold are 2 festivaluri și jumătate. Argumentul lui Bogdan Buta, în Liga Mare nu prea mai sunt active de cumpărat, gen festivaluri așa mari, așadar Untold devine interesant pentru investitori care caută nume grele și vor să își pună banii la lucru. E un argument. Rămâne să de văzut dacă poate fi făcut realitate. În momentul ăsta, operațiunea voi evaluați la un 50 de milioane, să zicem, da? Cel puțin acolo ați spus cap-ul pentru runda asta. Ca să ajungă unicorn, ați să mai crească de vreo 20 de ori după matematica mea. Cu toate astea, vorbeam mai devreme de cei de la Superstruct, care au 80 de festivaluri în portofoliu și ei s-au vândut la KKR cu concepte, nu doar festivaluri, au și concepte de party-uri și tot felul de alte elemente, da. Ei au dovedit că se poți să ajungi unicorn cu 1,3 miliarde prin vânzarea de care vorbeai puțin mai devreme. Pe ce se bazează multiplul ăsta de 20 încă o dată? Dubai este deja un pilon, o trambulină pentru o poveste globală. Da. E o metodă dovedită. Exact. Dar dăm un pic dincolo de licență, de joint venture. Cine încasează și cine poartă riscul de pierdere în acest efort de scalare ca să treci de la 50 la 1 miliard? De 20 de ori, nu? E mult. Da, în schimb aici, cum am spus, deja există abordări și există solicitări palpabile. Iar pentru o doză de optimism maxim, orice antreprenor e dator să țintească luna. Serios, investitorii caută astfel de promisiuni, dar și oameni care le pot face realitate. Așadar, cum ar arăta un moonshot pentru Untold? Obiectivul nostru este să construim a legacy company. Ce înseamnă chestia asta? Adică sunt acele companii care rezistă inclusiv după dispariția fondatorilor. Noi cam asta ne dorim, să devină un viitor Disney, să zicem. Un viitor Disney din Cluj? Ambiția e maximă și, sincer, îmi place că cineva de la noi gândește la scara asta, numai că aici ne lovim de o problemă un pic mai mare decât Untold. Și nu e doar scepticismul și, știți voi, atitudinea noastră mioritică. Europa însăși nu e tocmai construită pentru unicorni. Și nu o spun eu, o spune un om care a vândut companii americanilor de mult timp și care, ce să vezi, a și cofondat chiar platforma prin care Untold strânge bani acum. Radu Georgescu, la mine în podcast, prin februarie 2026. Una din problemele esențiale de Europa are o problemă de companii private care să creeze tehnologie. Da. Problema asta nu vine de la lipsa de capital, nici de la lipsa de imaginație. Este o lipsă de infrastructură. Au recunoscut-o și liderii europeni care au zis că trebuie să dăm drumul asta. Și Merz a zis recent într-un discurs. Exact. Șefa comisiei, toată lumea recunoaște chestia. Și să dă drumul la această companie unică, europeană, să dă drumul la sfârșitul anului ăsta, adică e gata. Da? Deci e o companie unică europeană, Inc., care este europeană, pe care poți să ți-o faci cu $1, capital social, un euro, capital social, și care este across countries. Este o companie europeană. Deci ăsta este un pas absolut extraordinar. Nu numai imens pentru business. Deci nu mai fac SRL, fac direct Inc. Absolut. Absolut. Adică dacă vrei să vinzi covrigi la colțul străzii, îți faci un SRL. Da? Da? Dacă vrei să vinzi covrigi și în București și în Varsovia, îți faci un Inc. Sau la Praga, cum vând cei de la Luca. Exact așa. Ai văzut? Apropo, felicitări celor de la Luca, au dus covrigul la export. Și în Varsovia. Sunt niște cozi în Varsovia la Luca de n-ai aer.
Covrigii de la Luca, de la un SRL din România la cozi în Varșovia, asta e toată scara episodului de astăzi. Covrigăria ia credit, startup-ul ia equity, iar campionii au nevoie de astfel de infrastructură de investiții. Iar de la interviul ăla cu Radu Georgescu, lucrurile s-au mai mișcat. EU Inc. nu mai e doar o idee. Comisia Europeană a pus propunerea pe masă încă din martie. Firmă în 48 de ore, maxim 100 de euro, fără capital minim, valabilă în toată Uniunea. Deci, Bruxelles, la pe care îl tot înjurăm, vrea legea asta votată până la sfârșitul anului 2026. Dacă se întâmplă, slavă Domnului, următorul Untold poate că nu mai pleacă în Olanda. Dar noi suntem încă în 2026, în vară, când trag eu. Apropo de Olanda, deci, că n-am terminat. 2 cuvinte însă înainte de clipuri, ca să nu vă pierd. Un holding. Ce e un holding? E firma mamă care deține alte firme, iar IP-ul este proprietatea intelectuală, adică marca Untold. Ăsta este activul cel mai valoros. Pe el se construiesc toate licențele de care ați auzit mai devreme. Acum, hai să urmărim traseul. Hai să mă mai întorc un pic la partea tehnică, da? Încă o dată, sunt oameni care poate se gândesc dacă vor să pună banii și ar trebui să aibă un pic de claritate. Emitentul pentru runda asta este Untold Universe SA. Da, este holdingul care din momentan România deține companiile și brandurile. Dar IP-ul, marca, partea cea mai valoroasă, va migra către Olanda, către Untold BV. Și inclusiv în momentul respectiv, toate aceste, deci va fi parte din contractul cu ei. Se mută pe Untold BV. Se mută în entitatea tot timpul care va deține, deci acest investment va fi tot timpul în entitatea care va deține atât IP-urile cât și relația cu toate companiile operaționale. Și în caz, încă o dată, de exit, întăresc întrebarea de la început. Cineva care decide să intre acum cu 2500 de euro rămâne protejat, inclusiv la tranziția asta către Untold BV, la 3 ani. Exact. Da, cu dobândă sau convertirea împrumutului la acțiuni. Deci dacă tu dai împrumut, o să semnezi cu firma din România, dar marca pleacă într-un holding din Olanda, Untold BV. De ce Olanda? Păi e jurisdicția standard pentru companiile care vor să se listeze internațional sau vor să atragă bani de la fondurile mari. De fapt, asta înseamnă legislație și predictibilitatea de care tot vorbim, stabilitatea olandeză. Nu e un semn prost. Important e însă răspunsul pe care l-ați auzit. Investiția ta o să călătorească împreună cu marca, cu dobândă sau conversia la acțiuni în Olanda. Acum, eu am întrebat, dar cine va da împrumutul trebuie să și verifice că această afirmație va fi prinsă în documentele de împrumut de pe Seedblink. Trebuie să le citiți, e treaba voastră dacă vreți să băgați bani. Și acum, partea unde vreau să fiți însă foarte atenți. Dar trebuie să mai pun o întrebare grea. Sigur. Untold SRL a raportat în 2024 scăderea cifrei de afaceri. Este vorba de mutarea operațiunilor către Olanda sau ce se întâmplă? Banii care se strâng prin Seedblink ajung pe Untold BV sau pe Untold SRL? 24, dar ulterior în 2025 a crescut. Deci există o anumită marjă de variabilitate ce depinde fie de headliner, fie de context extern și atunci, da, Untold a avut un rezultat bun anul trecut, Untold Cluj. Noi oricum schimbăm modelul. Voi aveți această formulare EBITDA înainte de overhead. De ce sunt toate aceste raportări? Pentru că începând să dezvoltăm în mai multe locuri, noi ne-am cam eficientizat și am folosit aceiași oameni în a dezvolta proiecte diferite, iar în toate discuțiile astea de investment au apărut, ok, dar cum aloci overheads? Și atunci am zis, ok, hai să devină mult mai clar care înseamnă marja fiecărui eveniment și să vedem cum raportăm și cum alocăm aceste overheads. Noi avem un anumit mod, ei legat de efectiv munca depusă pe fiecare proiect. Pentru investitor mai puțin experimentat, că nu mă dau vreun specialist. Zi profitul net consolidat pe anul trecut, pe 2025. Știu EBITDA după overheads și cumva asta se folosește inclusiv la partea de valuations cel mai des. A fost 3,6 milioane strict pe ce înseamnă rezultatul proiectului de la Cluj. Hai să mai traducem. Știu că e greu, dar trebuie. EBITDA e profitul operațional, adică ce rămâne din vânzări după costurile de funcționare, înainte de dobânzi, taxe și amortizări. E un fel de termometru, dacă vrei, pentru sănătatea oricărui business. Ar trebui să avem fiecare antreprenor așa ceva. Dar nu e profitul net.
Nu sunt banii care rămân la final. Overhead-ul sunt costurile comune, adică echipă, birouri, tot ce nu ține de un singur eveniment. Așa că am întrebat care e profitul net consolidat pe tot grupul. Am primit EBITDA după overhead și asta înseamnă 3,6 milioane. Sună destul de bine, numai că e vorba despre Untold Cluj. Untold e rentabil, grupul mai are însă capital la București, are Untold Dubai, toate astea sunt prinse în holding. Deci cifra care îți spune dacă toată mașinăria scoate sau arde bani nu e încă destul de clară. Eu cred că și ei încă învață să țină totul în Excel pentru investitori și, sincer, genul ăsta de unicorni nu trebuie să fie profitabil la început, dar trebuie să știi informația. La final, înainte de verdict, o ultimă întrebare. Poate cea mai importantă pentru cine se uită acum și simte că vrea să pună banii din drag de Untold. Pentru că este, până la urmă, și un act de, hai să spunem direct pe șleau, de dragoste din partea unui investitor mai puțin tehnic, care se uită la toată povestea asta și zice, da, îmi place, vreau să vă susțin. Ce îi spui unui astfel de om care investește mai degrabă cu sufletul decât cu Excel-ul? Apreciem exact acest element de suflet. Cred că ăsta a fost elementul care ne-a făcut să fim diferiți în toată această industrie, pentru că absolut fiecare om din echipa noastră nu a venit doar la un alt job. Chiar dacă este atractiv și multă lume ar vrea să lucreze la Untold, un criteriu care mă face mândru până la urmă este tocmai cât suflet au pus toți oamenii ăștia. Da. Acum sufletul e frumos, dar sufletul nu prea citește contracte. Așa că, uite lista mea de 5 întrebări pentru voi, pentru oricine e la prima astfel de investiție. Puneți pauză și răspundeți-vă vouă sincer. 1. Înțeleg exact ce primesc? Dacă nu poți explica unui prieten diferența dintre acțiune și împrumut convertibil, mai stai. 2. Pot pierde toți banii ăștia fără să-mi dea viața peste cap? Dacă nu, suma e prea mare. 3. Știu când și cum îi mai recuperez? Aici, încă o dată, 3 ani minim. 4. Am citit documentele de pe Seedblink înainte să pun banii? Și 5. Decid cu Excel-ul sau doar cu inima? Și acum concluziile mele după ce am aplicat lupa jurnalistică. Ce mi se pare solid din tot ce am auzit și ce am citit? Termenii sunt neobișnuit de clari pentru piața noastră, sunt transparenți. Dobânda este fixă, pragul de conversie, plafon de evaluare și plasa de siguranță de la scadență. Ca o lecție de educație financiară, mi se pare cel mai curat împrumut convertibil explicat vreodată publicului din România. Suntem încă la început. Și Buta, apropo, Bogdan Buta, a acceptat toate întrebările mele de aici din studio, chiar și pe alea incomode, pe care nu i le-am trimis în avans. Nu le-a negociat și în niciun caz nu le-a respins. Ce mai rămâne însă necunoscută, să zicem un pariu. Banii tăi o să finanțeze cheltuielile operaționale a 2 festivaluri, nu toată expansiunea globală a Untold. Dobânda aia de 10% e reală doar dacă firma va și plăti la scadență, iar cifra consolidată a grupului rămâne deocamdată o necunoscută. Drumul de la 50 de milioane la 1 miliard e de 20 de ori mai lung decât pare de unde mă uit eu azi. Vă mai amintiți de 7X în 2 ani? Exact. Promisiunile alea sunt gratis. Startup-urile trebuie să facă promisiuni, dar execuția costă. Deci lecția episodului e scara. Covrigăria se finanțează la bancă pentru că riscul e mic. Startup-urile se finanțează cu equity, vând bucăți din ele pentru că riscul e mare. Iar când cineva îți oferă 10% dobândă, când e mai ieftin să fii la banii de la bancă, trebuie să știi bine dacă, dar mai ales, de ce te bagi. Pentru că de aici intervine decizia voastră. Puțin mai informată, sper eu. Cu toate astea trebuie să le spun oamenilor care se uită la noi că ce ați văzut aici nu este în niciun caz o recomandare de investiție. Sunt dator să vă spun chestia asta, mai ales că e rundă deschisă. Exact. Deci trebuie să se informeze, avem informațiile pe site, vom avea și discuții și chiar insist, oamenii care mai au întrebări, puteți să le adresați inclusiv pe live-urile care vor veni de la voi. Exact. Dacă ne-a scăpat ceva, veniți să ne adăugați evident în comentarii. Nu vă pot, și nu o să o fac niciodată, nu o să spun niciodată cuiva pune banii pe o chestie, nu am făcut-o și n-am de gând să încep, dar suntem datori să facem acest disclaimer ca de fiecare dată când vorbim despre runde de investiții. Exact cum ai zis și tu, riscurile sunt reale, volatilitatea poate funcționa în ambele sensuri. Exact, și decizia este personală. Vă mulțumesc și vouă dacă v-ați uitat, dați un like dacă v-a plăcut, un share să vadă și prietenii și un subscribe dacă n-ați făcut-o deja. Și până data viitoare, follow the money!